venit atât de obosită de la muncă. Ana, te rog să deschizi ușa. Bine, mami, lasă-mă puțin. Hai, mami, vino. Nu vin. Vine, măta. Nu mai înjura că nu-i frumos. Bine. Da, hai să... Ce foame? Nu. Cât am venit la muncă. Hai să las asta. Cât am cărat. Mama, lasă-le aici. Că o să mă uit și eu. Aici. Bine. Mi-e somn. Oare stă cu mama și eu? Ai dormit și eu pe canapea. Mai duci în camera mea. Nu, ce stă cu mama. Mai bine nu să o deranjez. Așa dorm. Mama, mai bine dormi în fund. Că așa e mai bine. Până dimineața.